Salut! Astăzi vom discuta despre sistemele de împământare. Primul sistem de împământare despre care vom discuta este TNS. Observăm că avem un transformator trifazic și particularitatea acestui sistem TNS este că la beneficiar ajung trei conductori. Conductorul de fază, conductorul neutru și conductorul PE de protecție. TNS înseamnă terrain neutru separate, adică transformatorul este dat la împământare și nulul și respectiv protecția sunt separate de la transformator până la client. Este un sistem foarte bun, dar nu este deloc economic pentru că se folosesc trei conductori. În cazul în care faza este dată la pământ printr-o mașină de spălat, de exemplu, protecțiile vor acționa foarte rapid pentru că circuitul se închide prin fire. După cum vedeți, dacă faza trece prin mașina de spălat și este dată la împământare, circuitul se închide evident și protecția acționează foarte, foarte rapid. Acest sistem este folosit în special în industrie. Haideți să vedem și ce se întâmplă în caz de atingere directă. După cum vedeți, în caz de atingere directă, circuitul se închide prin pământ. Dacă acest personaj pune mâna pe faza, atingere directă sau indirectă, circuitul evident se va închide prin acest personaj și prin pământ. Evident, curentul este foarte mare și foarte periculos. Este foarte, foarte recomandat să se folosească diferențiale la acest sistem TNS. Vom trece la următorul sistem de împământare. Acest sistem de împământare, după cum unii dintre voi v-ați dat deja seama, este TT. Ce înseamnă TT? Terrain. Observăm că în acest sistem avem doar doi conductori, avem faza și respectiv nulul. Observăm că transformatorul este dat la pământ, nulul este dat la pământ și mai observăm că beneficiarul are obligația să își facă propria priză de împământare locală. Acest sistem TT se folosește atunci când sistemul TNC nu garantează că conductorul PEN este suficient de sigur. Vom vedea imediat despre ce este vorba. În acest sistem, în cazul în care faza se atinge printr-o mașină de spălat, de exemplu, la pământ, este dată la carcasă și respectiv la pământ, observăm că circuitul se închide prin pământ și nu prin conductor, la fel ca la TNS. Deci, în acest caz, protecția va acționa mult mai greu, mai ales dacă este curbă C, dar nici curbă B nu va reacționa prea bine. Deci, în sistemul TT trebuie să reținem că este obligatoriu să avem diferențiale pe toate circuitele ca să fim în siguranță. Haideți să vedem ce se întâmplă și la atingere directă în acest sistem. Observăm că sistemul TT, în cazul unei atingeri directe, circuitul se va închide prin personajul acesta și prin pământ, până la trafo. Este foarte, foarte periculos în caz de electrocutare și suntem obligați să avem diferențiale. Este obligatoriu să avem diferențiale la acest sistem, nu că și la celelalte nu ar fi obligatoriu. Haideți să vedem despre ce este vorba și cum sunt folosite sistemele în Europa și respectiv în România. Sistemul TNCS este folosit în 60-70% din cazuri în Europa. Standardul este de facto pentru locuințe noi și rețele publice moderne. Sistemul TT este folosit în doar 20-30% din cazuri. Este foarte, foarte răspândit în Franța, Belgia, Spania și Italia. Sistemul TNS, despre care am vorbit, este folosit în 5-10%, mai ales în instalații industriale. Iar sistemul IT, despre care vom vorbi imediat, este folosit doar în aplicații critice, spitale, mine, generatoare sau unități militare. Observăm că și în România
este aproximativ același procent. 70-80% TNC-ul, 15-25% DT-ul, TNS-ul aproximativ 5% și IT-ul sub 1%. Observăm în această planșă și cum se disipă în cazul TT, cum se disipă curentul prin pământ, respectiv radial. Haideți să trecem la următoarea planșă, să vedem dacă vă dați seama deja despre ce sistem vorbim. Cred că mulți dintre voi v-ați dat deja seama că este vorba de sistemul TNCS. Este cel mai folosit sistem în România și în Europa. De ce este acest sistem foarte, foarte popular? Pentru că este foarte economic. După cum vedeți, folosește doar 2 conductori. Conductorul de fază și conductorul PEN, adică combinat protecție plus neutru. Ce este foarte, foarte bine, ce este foarte deosebit la acest sistem față de alte sisteme, este că în momentul în care ajungem la beneficiar, trebuie ca să separăm cei 2 conductori. Să separăm protecția și nulul în 2 conductori, adică la BMP. Teren neutru, combinat și separat. Asta înseamnă teren, că traful este dat la pământ, că este neutru, este combinat cu protecția. Și respectiv aici la BMP, după cum vedeți, se separă. La client întotdeauna în sistemul TNCS va ajunge fază, nul și respectiv protecția PE. Acest sistem este foarte, foarte important să avem această împământare la BMP. Vom vedea imediat de ce. Deci la limita proprietății se face această separație din TNC, care este până aici, de la trafo și până aici este TNC, teren neutru combinat, și aici se face separarea. Haideți să continuăm acest sistem, să vedem cum reacționează în caz de atingere directă. În caz de atingere directă, acest sistem, dar mai întâi vorbim despre ceva mult mai important decât atingerea directă, vorbim despre cazul în care penul s-ar rupe. Aceasta este principala slăbiciune a acestui sistem TNCS. După cum vedeți în această planșă, dacă în acest loc penul s-ar rupe, conductorul pen, adică combinația dintre neutru și PE, în acel moment, dacă ne vine curent pe fază, trece printr-o mașină de spălat, evident curentul va ajunge pe nul și va vrea să meargă la transformator. Nu va reuși pentru că aici conductorul pen este rupt și atunci evident că va ajunge odată la această împământare de la BMP și odată va ajunge pe carcase. Deci vom avea faza pe carcase, ceea ce este extrem de periculos. Deci aceasta este cea mai mare slăbiciune a acestui sistem de împământare, respectiv TNCS. Haideți să vedem ce se întâmplă și la atingere directă. Evident că la atingere directă în acest sistem este foarte, foarte periculos. Vom vedea imediat de ce. În caz de atingere directă, observăm că curentul trece prin acest personaj și la prima împământare trece pe conductorul PEN. Este foarte periculos și este extrem de recomandat, obligatoriu, mai exact, să avem diferențiale pe acest sistem. Repet, este cel mai folosit sistem de împământare de la noi din România și din Europa. Ce îl face foarte special pe acest sistem de împământare este că, după cum vedeți, penul este împământat multiplu. Ce înseamnă asta? Dacă înainte să ajungă la voi, acest conductor pen mai trece prin dreptul a 10 case, la fiecare BMP, al fiecărei case, acest conductor este împământat. Este un lucru foarte important. Să avem împământare foarte, foarte deasă, ceea ce ne garantează o protecție foarte eficientă. Să trecem la următorul sistem. Următorul sistem este IT. Se numește așa pentru că înseamnă izolat teren. Vom vedea imediat de ce este acest sistem
Foarte, foarte important, în special pentru spitale și unități militare. După cum puteți observa din această planșă, nulul nu este dat la pământ la transformator. Din acest motiv, suntem obligați să avem priză locală noi ca și beneficiari. Nu, distribuitorul nu trebuie să-ți aducă, nu poate să-ți aducă conductor de protecție și atunci tu ca beneficiar ești obligat să faci această priză locală de împământare. Care este particularitatea acestui sistem? După cum vedeți, avem doar doi conductori. Avem fază și neutru. În cazul în care faza ar ajunge printr-un echipament la împământare, după cum vă puteți da seama foarte ușor, circuitul nu se va închide cu transformatorul. Pentru că nu are cum să se întâmple asta, deoarece transformatorul nu este dat la pământ. Deci nu s-ar întâmpla nimic în cazul în care protecțiile nu ar sări, în cazul în care conductorul de fază ar fi pus în scurt circuit cu conductorul de protecție, pentru simplu fapt că transformatorul nu este dat la pământ. Haideți să vedem și în continuare. Acest sistem este conceput în special pentru unități militare și spitale pentru a garanta că nu se oprește foarte ușor alimentarea electrică, evident. La primul defect, exact cum v-am spus eu acum, nu se întâmplă nimic. Dacă faza o vom da la împământare, circuitul nu se poate închide și, evident, nu se va întâmpla nimic. La al doilea defect, dacă și nulul va fi dat la împământare, de exemplu, atunci faza și nulul vor fi puse în scurt prin această împământare și, evident, protecția va sări și vom pierde alimentarea. Dacă este curent trifazic și avem două faze, trei faze ajunse în această căsuță, de exemplu, în acel caz în care două faze ar fi date la împământare, respectiv prima fază ar fi primul defect și a doua fază al doilea defect, acestea evident că ar fi puse în scurt prin împământare și protecția ar declanșa. Ce este foarte important la acest sistem? Să nu ajungem niciodată la al doilea defect. Pentru asta avem acest dispozitiv care monitorizează permanent rezistența impedanța între conductorii de fază, respectiv F1, F2, F3, respectiv nul și pământ. În cazul în care, după cum vedeți în această imagine, rezistența scade foarte mult, înseamnă că avem un defect de izolație. Înseamnă că am ajuns la primul defect și atunci trebuie acționat urgent ca să nu se ajungă la al doilea defect. Pentru că al doilea defect, cum v-am spus, va declanșa protecțiile. Haideți să vedem ce se întâmplă la atingere directă la acest sistem. În cazul, după cum vedeți, la acest sistem, în caz de atingere directă, nu se întâmplă absolut nimic. Pentru că curentul nu poate să treacă prin corpul acestui personaj, să ajungă la pământ și să ajungă la trafo, pentru că trafo nu este dat la împământare. Și atunci, dacă punem mâna pe fază, de exemplu, dacă avem o atingere directă sau indirectă, în cel mai rău caz vom simți foarte, foarte puțin șoc, deloc periculos, din cauza că acest sistem, cum v-am mai spus, nu este izolat față de pământ, după cum vedeți în această planșă la transformator. Încă o dată, este foarte important să nu se ajungă la al doilea defect. Cum v-am mai spus, dacă faza ar ajunge la pământ, evident nu s-ar întâmpla nimic. Dacă și nulul ar fi dat ceva mai târziu și el la pământ prin alt echipament, sigur că în acel moment faza și nulul ar intra în scurt prin această împământare. După cum vedeți, acest sistem este foarte folosit în spitale. În această planșă puteți vedea că dacă ar avea loc, exact cum v-am mai spus, primul defect în partea de sus a planșei, nu s-ar întâmpla nimic. Dacă ar avea loc al doilea defect, adică și L2 ar da la pământ, evident că atunci protecția ar sări și am avea pierderea alimentării într-un spital sau unitate militară, ceea ce ar fi evident foarte, foarte grav. Cam atât pentru astăzi.
despre sistemele de împământare. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.